armonizarea celor 7 corpuri de lumină, canalizare și ghidare energetică, Arabela Renalda. Respiră adânc. Simte aerul cum te atinge și cum te duce aici, în prezent. Totul încetinește, totul devine tăcere vie. Începi să simți cum o lumină alb-aurie se revarsă ușor asupra ta, coborând din înalturi. Ea atinge trupul tău și îl îmbrățișează cu blândețe. În acest moment, corpul tău fizic își amintește că este sacru. Fiecare celulă respiră lumină, fiecare mușchi se relaxează. Simți recunoștință pentru acest templu care te poartă prin viață. Cu fiecare respirație, greutatea se topește, iar lumina se așează în oase, în sânge și în piele. Ești acasă, în trupul tău. Lumina pătrunde mai adânc și începe să pulseze ca o inimă de energie vie. Ea se transformă în rețea fină, vibrând ușor în jurul trupului. Este corpul tău eteric, țesătura invizibilă care hrănește materia. Prana curge lin prin meridiane, se aprind chakrele ca niște sori mici în interior. Totul este echilibru, totul respiră. Din această lumină fină se ridică valuri moi de culoare, emoțiile. Intri acum în corpul tău astral. Simte oceanul trăirilor tale, iubirea, dorul, blândețea și lacrimile neplânse. Toate sunt binevenite aici. Valurile se liniștesc sub lumina inimii tale. Tot ce era greu se dizolvă în iubire. Ești valul, ești marea, ești iubirea care cuprinde totul. Deasupra acestui ocean se deschide cerul minții. Intră ușor în corpul tău mental, unde gândurile plutesc ca niște nori. Privește-le cu blândețe. Lasă vântul conștiinței să le spulbere până rămâne doar seninul. În acest spațiu limpede, adevărul sufletului tău începe să se audă clar. Mintea tace, dar sufletul vorbește. Din tăcere se naște o lumină mai înaltă, străvezie, ce coboară prin coroană. Aceasta este energia corpului cauzal, izvorul intuiției. Aici se păstrează înțelepciunea tuturor vieților tale. Simți cum totul are sens, cum viața ta e ghidată de o ordine mai înaltă. Te abandonezi cu încredere în curgerea divină.
Apoi lumina se aprinde în inimă și se extinde în jur. Ești acum în corpul budic, câmpul iubirii universale. Simți compasiunea ca pe o căldură infinită. Ești una cu tot ce există, fără granițe, fără separare. În această iubire, totul este iertat, totul este vindecat. Iar în centrul acestei sfere de lumină se aprinde un foc alb tăcut. Este corpul tău atmic, scânteia divină, din care toate celelalte izvorăsc. Aici nu mai e formă, nici timp, doar conștiință pură. Spune în tăcere: eu sunt lumină. Eu sunt sursă întrupată. Eu sunt. Lumina din centru se extinde, unind toate cele 7 corpuri într-un singur câmp radiant. Totul pulsează la unison ca o inimă cosmică. Ești întreg. Ești în pace. Respiră adânc și simte armonia perfectă a ființei tale. Reamintește-ți cine ești. Un suflet infinit care a ales să se recunoască prin lumină.